O soție de 72 de ani a descoperit, pe grupul de WhatsApp al familiei, o fotografie romantică cu soțul ei de 73 de ani și o altă femeie. În timp ce toți se prefăceau că totul este normal, ea a investigat în tăcere timp de 6 luni, descoperind nu doar trădarea, ci și complicitatea întregii familii. Când a aflat că el plănuia să fugă cu amanta după ce va goli conturile, și-a transformat durerea în forță. La confruntarea finală, a expus totul în același grup de familie, eliberându-se nu doar de căsnicie, ci și de așteptările care o înlănțuiseră. O poveste despre trădare, demnitate și renaștere care vă va atinge inima. În acea duminică de iarnă, mirosul de condimente umplând bucătăria și sfârâitul orezului în oală erau la fel de familiare ca și senzația de gol care se instalase în mine de mult timp, fără să-mi dau seama. 52 de ani de căsnicie, 7 decenii de viață. Și totuși eram acolo, tocând ceapă pentru prânzul de duminică, în timp ce așteptam familia să sosească. Lacrimile care îmi curgeau pe față în acel moment nu erau doar de la efectul cepei. Erau și de la epuizarea unei vieți întregi dedicate altora, rareori mie însă. Atunci mi-a vibrat telefonul mobil. Nepoata mea mă învățase să folosesc acel aparat care, potrivit ei, mă conecta la lume. Habar n-avea că, în acea zi, mă va conecta la adevărul pe care toți îl ascundeau de mine. O fotografie pe grupul de WhatsApp al familiei. O fotografie care nu ar fi trebuit să fie acolo, trimisă accidental de cumnata mea, Mariana. În imagine, soțul meu, Andrei, la cei 73 de ani ai săi, zâmbea în timp ce ținea de mână o femeie pe care nu o văzusem niciodată. "Uite pe cine am întâlnit ieri la restaurant," spunea legenda. Pentru o clipă, inima mi s-a oprit pur și simplu. Degetele mele, încrețite și marcate de timp, au tremurat în timp ce făceam ce mă învățase nepoata mea. Am făcut o captură de ecran. Câteva secunde mai târziu, imaginea a dispărut de pe grup, dar a rămas înregistrată pe telefonul meu și în sufletul meu. Am rămas observând reacțiile. Emoji-uri de surpriză, mesaje vagi precum ups și în cele din urmă, soacra mea de 94 de ani, care era lucidă ca întotdeauna. Cred că asta n-ar fi trebuit să fie aici. Nimeni nu m-a etichetat. Nimeni nu m-a întrebat dacă am văzut. Era ca și cum eu, Elena, nu existam în acel grup, deși eram soția de peste 5 decenii. M-am întors să amestec în fasole în timp ce digeram acea informație. 50 și 2 de ani de căsnicie, 2 copii, 5 nepoți, o strănepoată pe drum. Și totuși, iată-mă, ultima care afla că soțul meu ducea o viață dublă. "Bunico, te simți rău? Ești palidă." A fost vocea nepoatei mele celei mari, Gabriela, care m-a adus înapoi la realitate. Venise mai devreme să mă ajute. M-am uitat la ea și m-am întrebat, oare știa și ea? "Sunt bine, draga mea. Doar oboseala vârstei." Am mințit cu un zâmbet. Prima dintre multele minciuni pe care le voi spune în lunile următoare, în timp ce mă prefăceam că nimic nu s-a schimbat. 2 ore mai târziu, toată familia era adunată în jurul mesei. 15 persoane mâncând fasolea care aproape dăduse pe din afară, în timp ce eu contemplam sfârșitul căsniciei mele. Am observat fiecare chip cu atenție. Fiul meu cel mare cu soția lui, fiica mea cu soțul ei și cei 3 copii, cumnata mea Mariana cu soțul ei, soacra mea și, desigur, Andrei. Conversații despre politică, fotbal, prețul la benzină. Nimeni nu a menționat elefantul din cameră. Nimeni nu a întrebat despre fotografie. Și în acel moment am înțeles că toți știau. "Fasolea e puțin cam sărată azi, nu-i așa?" a comentat nora mea cu un zâmbet politicos. "Ca viața, draga mea, ca viața," am răspuns, observând cum fața lui Andrei pălea. În acea noapte, întinsă lângă bărbatul care îmi împărțise patul de peste 5 decenii, m-am prefăcut că dorm în timp ce îmi plănuisem următorii pași. Nu era loc pentru lacrimi. Nu încă. Era ceva aproape eliberator în acel moment de claritate absolută. Ca și cum, la 72 de ani, puteam în sfârșit să văd adevărul care fusese mereu acolo, ascuns de decenii de abnegație. "Ești bine, Elena?" "Respiri altfel." Vocea lui Andrei a răsunat în întuneric. "Doar visez, Andrei. Visez la o viață diferită." Am răspuns fără să deschid ochii. În zilele care au urmat, am adoptat o strategie pe care nu o folosisem niciodată în toată viața mea.
să observ în tăcere. Am început să observ tipare în comportamentul lui Andrei, care înainte treceau neobservate. Cum ieșea mereu mai aranjat marțea și joia. Cum zâmbea la telefon când credea că nimeni nu se uita. Cum începuse să folosească un parfum nou la 73 de ani. Detalii care, adunate, spuneau o poveste de trădare care probabil dura deja de ani de zile. La 2 săptămâni după incidentul cu fotografia, am invitat-o pe cumnata mea Mariana la o cafea. La 67 de ani, Mariana fusese întotdeauna modernă. Familiei, cea care călătorea singură și avea Instagram. Ne-am întâlnit în acea cofetărie elegantă pe care o adora, departe de privirile familiei. Ce surpriză invitația asta, Elena! Niciodată nu ți-a plăcut prea mult aici, a comentat ea în timp ce se așeza. La 72 de ani, încă descoper ce-mi place și ce nu, Mariana. Am răspuns observând cum fața ei se contracta ușor. Ca poza aceea pe care ai postat-o pe grup. Nu știam că soțul meu frecventează acel restaurant. Tăcerea care a urmat mi-a confirmat suspiciunile. Mariana s-a jucat cu șervețelul, și-a aranjat ochelarii, a luat o înghițitură de apă. Elena, eu... Scutește-ne, Mariana. Scutește-ne de umilința altor minciuni. Vreau doar să știu de cât timp știți cu toții. Ochii ei s-au umplut de lacrimi. 3 ani, cam așa. A început după ce s-a pensionat. Femeia este o fostă colegă de muncă. Văduvă. 60 și ceva de ani. Mai tânără, deci. Am comentat cu un calm care ne-a surprins pe amândouă. Elena, am încercat să vorbim cu el. Mă rog, nu toți. Dar eu și Claudiu i-am spus că nu e corect. Doar că îl cunoști pe soțul tău, mereu atât de... A ezitat. Convingător? Am completat eu. Da, îl cunosc bine. 52 de ani de conviețuire tind să ne ofere această familiaritate. Sarcasmul curgea din vocea mea ca mierea amară. Și restul familiei? Fiul tău știe. A descoperit acum vreo 2 ani când i-a văzut împreună într-un restaurant. A fost o discuție, dar apoi... Știi cum e loialitatea dintre bărbați. Loialitate. Am repetat cuvântul, simțindu-i gustul amar. Ce cuvânt interesant pentru a defini complicitatea la trădare. Elena, încearcă să înțelegi. Nimeni n-a vrut să te rănească. Trecusei deja prin atâtea cu pierderea surorii tale, apoi problema cardiacă. Toți au crezut că ar fi mai rău să afli. Am luat o înghițitură din cafeaua care se răcise. Ați decis voi pentru mine, deci. Toți voi, stând într-o duminică în timp ce eu pregăteam prânzul, ați votat despre ce ar trebui sau nu să știe bunica Elena despre propria viață. N-a fost așa. A fost exact așa, Mariana. Dar acum regulile s-au schimbat. În aceeași săptămână mi-am deschis propriul cont bancar, ceva ce nu avusesem niciodată în toată viața mea de adult. Împărțisem mereu totul, Andrei și cu mine. Sau cel puțin așa credeam. Cu ajutorul nepoatei mele, Gabriela, singura în care am decis să am încredere, am transferat jumătate din economiile care se aflau în contul comun. Erau banii din vânzarea apartamentului de la mare de acum 2 ani, plus partea mea din pensie, care intră mereu direct în contul lui Andrei. Bunico, ești sigură de asta? Poate ar trebui să vorbești mai întâi cu bunicul. Gabriela părea îngrijorată, în timp ce mă ajuta la bancă. Draga mea, la 72 de ani am învățat că unele conversații sunt productive doar când ai deja un plan B. Bunicul tău a avut 3 ani să vorbească cu mine. Acum e rândul meu să stabilesc termenii. În luna următoare am continuat aceeași rutină exterioară. Prânzurile de duminică, telefoanele către copii, chiar și plimbările ocazionale cu Andrei. Dar în interior, ceva se trezise. O forță pe care nu știam că o posed, o claritate mentală pe care decenii de condescendență o întunecaseră. Într-una din acele după-amiezi, în timp ce aranjam dormitorul, am găsit chitanțe de la un motel în portofelul lui Andrei. Nu cele mai recente, pe acestea cu siguranță avea grijă să le ascundă mai bine, ci de acum 6 luni. Durerea pe care am simțit-o nu a fost pentru trădarea în sine, ci pentru amintirea acelei date specifice. Era ziua în care fusesem internată cu complicații cardiace. În timp ce copiii mei se roteau la spital, soțul meu era în brațele alteia, cheltuind banii care ar fi trebuit să fie pentru viitorul nostru. Am împăturit cu grijă chitanța și am pus-o într-o cutie, veche de cusut, unde începusem deja să colecționez alte dovezi.
capturi de ecran ale conversațiilor de pe telefonul lui Andrei, pe care reușisem să le văd când îl uita de blocat. Notițe cu date în care spunea că este într-un loc, dar era văzut în altul. Chiar și o listă de cadouri scumpe care diminuaseră semnificativ economiile noastre în ultimii ani. La ce bun toate astea, bunico? De ce nu-l confrunți odată? A întrebat Gabriela, când i-am arătat colecția mea crescândă de probe. Pentru că, draga mea, când ești o femeie de 72 de ani care și-a dedicat întreaga viață familiei, trebuie să fii absolut sigură înainte de a zgudui temeliile. Nu e vorba doar despre expunerea unei trădări. E vorba despre recuperarea demnității mele, a independenței mele financiare și, da, poate puțin din tinerețea pe care am pierdut-o, având grijă de alții. Într-o zi, în timpul unui prânz de familie, am decis să testez apele. Eram toți adunați, ca întotdeauna, când am menționat casual că mă gândeam să fac o călătorie singură. Ce absurditate, Elena! Soacra mea a fost prima care a reacționat. O doamnă de vârsta ta, călătorind singură, ce o să zică lumea? Probabil același lucru pe care îl gândesc despre un domn de 73 de ani care umblă cu altă femeie, mamă-soacră. Am răspuns cu un zâmbet senin, observând tăcerea stânjenitoare care s-a instalat la masă. Fiul meu s-a înecat cu vinul. Nora mea s-a prefăcut că nu a auzit. Cumnata mea Mariana s-a uitat la propria farfurie ca și cum acolo ar fi fost scris secretul vieții veșnice. Vorbești prostii, Elena. A răspuns în cele din urmă Andrei, dar vocea îi trăda nervozitatea. Chiar așa? Ce păcat! Credeam că după 52 de ani de căsnicie, am putea în sfârșit să fim sinceri unul cu celălalt. Am servit mai multă salată, ca și cum am fi discutat doar despre vreme. Acest sos a ieșit deosebit de bun azi, nu credeți? Secretul e oțetul balsamic. Scump, dar merită fiecare bănuț. La fel ca discreția, nu-i așa? La 3 luni după ce am descoperit trădarea, m-am înscris la un curs de informatică de bază la Căminul Cultural din apropiere. Andrei a râs când i-am povestit. La vârsta ta, Elena? La ce bun? Abia reușești să trimiți un mesaj pe telefon. Tocmai de aceea, dragul meu, o doamnă de vârsta mea trebuie să se mențină actualizată. Nu se știe niciodată când va trebui să ne descurcăm singure, nu-i așa? Cursul mi-a deschis o lume de posibilități. Nu numai că am învățat să folosesc mai bine calculatorul și telefonul mobil, dar am cunoscut și alte femei de vârsta mea cu povești similare sau mai rele decât a mea. Femei care găsiseră un scop și independență după 70 de ani, după decenii în care crezuseră că singura lor valoare consta în grija față de ceilalți. Una dintre ele, Lucia, a devenit prietena mea cea mai apropiată. La 68 de ani, divorțase după ce descoperise că soțul ei întreținea o a doua familie într-un alt oraș. Știi ce a fost mai rău, Elena? Nu trădarea, ci să realizez că am irosit 40 de ani fiind doar soția cuiva, niciodată eu însămi. Cuvintele ei au rezonat profund în mine. De câte ori fusesem prezentată ca soția domnului doctor Andrei? Câte abilități, dorințe și vise abandonasem pentru a fi soția perfectă, mama dedicată, bunica disponibilă? Și ce primisem în schimb? Un soț care la 73 de ani încă prefera emoția înșelăciunii în locul liniștii unei iubiri mature. În a 4-a lună după descoperire, am început să frecventez un atelier de pictură, reluând un hobby pe care îl abandonasem când m-am căsătorit. Spre surprinderea mea, mâinile mele, acum mai încrețite și pătate, încă știau să danseze pe pânză. Fiecare pensulă era ca eliberarea anilor de emoții reprimate. Am început cu peisaje blânde, dar curând, arta mea a devenit mai expresivă, aproape turbulentă, portretizând femei în vârstă în momente de ruptură și eliberare. Este intens, doamna Elena, a comentat tânărul profesor Matei când i-am arătat o pânză cu o femeie în vârstă spărgând lanțuri. E o forță acolo pe care nu o văd la mulți elevi tineri. Experiența are avantajele ei, Matei. Când trăiești, atât de mult ca mine, înveți să transformi durerea în ceva frumos, sau cel puțin onest. În a 5-a lună, la petrecerea aniversară de 95 de ani a soacrei mele, a avut loc prima mare răsturnare de situație. Eram toți adunați în salonul de festivități al blocului unde locuia ea. Aceleași persoane ca întotdeauna, aceleași conversații superficiale, aceeași prefăcătorie colectivă. Dar de data aceasta, nu eram dispusă să particip la teatrul familial.
Când a venit momentul toastului, mi-am luat paharul și m-am ridicat în picioare. Toți așteptau discursul tradițional al norei dedicate, plin de laude la adresa matriarhei și amintiri ale momentelor bune în familie. Pentru doamna Ecaterina, am început, observând zâmbetele de aprobare, care ne-a învățat valori importante precum loialitatea, onestitatea și respectul. Zâmbetele au început să șovăie, care ne-a arătat importanța de a păstra aparențele mai presus de orice, chiar dacă asta înseamnă să permiți fiului tău să-și înșele soția ani de zile, cu știrea și complicitatea tuturor. Tăcerea care a urmat a fost absolută. Am văzut fața soacrei mele pălind, copiii mei înghețând cu paharele în aer și Andrei privindu-mă ca și cum aș fi fost o străină. Elena, ești tulburată. A încercat Andrei să intervină, cu vocea tremurând. Tulburată? Nu, dragul meu. Tulburată aș fi dacă aș continua să mă prefac că nu știu totul. Despre amanta ta Eliza, despre întâlnirile de marți și joi, despre banii pe care i-ai deturnat din pensia noastră pentru a o mulțumi și mai ales despre complicitatea fiecărei persoane din această sală. Deci da, să toastăm pentru familie și valorile ei. Mi-am ridicat paharul, am băut o înghițitură și apoi l-am pus calm pe masă. Acum, dacă îmi dați voie, am o expoziție de pictură de pregătit. Prima mea, la 72 de ani. Mai bine mai târziu decât niciodată, nu-i așa, doamna Ecaterina? Am ieșit de la acea petrecere cu picioarele tremurând, dar cu capul sus. Telefonul nu a încetat să sune tot restul serii. Apeluri de la copiii mei, mesaje de la nora mea, chiar și un text laconic de la Andrei. Trebuie să vorbim. Am închis aparatul și, pentru prima dată în decenii, am dormit profund, fără să mă îngrijorez ce vor gândi alții despre mine. A doua zi dimineață, când am repornit telefonul, m-am confruntat cu 37 de mesaje necitite. Ultimul era de la nepoata mea Gabriela. Sunt mândră de tine, bunico. Ajung acolo în 30 de minute. Când a sosit Gabriela, m-a găsit pictând în micul birou pe care îl improvizasem acasă. Bunico, toată familia e în fierbere. Bunicul a petrecut noaptea la mătușa Mariana. Tata e furios spunând că i-ai umilit pe toți, iar străbunica dă vina pe comportamentul tău pentru problemele cardiace pe care le-a avut azi dimineață. Am continuat să aplic tonuri de roșu pe pânza mea. Străbunica ta va supraviețui. A supraviețuit la 2 războaie mondiale și 5 soți. O noră care își arată în sfârșit colții n-o să o omoare. Gabriela s-a așezat lângă mine, observând pictura prinzând formă. O femeie în vârstă cu spatele la o casă, în flăcări, privind spre un orizont însorit. Ce se întâmplă acum? A întrebat ea încet. Am lăsat pensula și m-am uitat la nepoata mea, singura care mă văzuse ca persoană, nu doar ca bunica sau soția cuiva. Acum, draga mea, începe restul vieții mele. Săptămâna care a urmat a fost un vârtej. Andrei s-a întors în sfârșit acasă, nu pentru a-și cere scuze, ci pentru a cere explicații pentru comportamentul meu inadecvat la petrecerea mamei sale. 52 de ani de căsnicie. Elena, 52 de ani aruncați la gunoi pentru un capriciu de-al tău. M-am așezat calm în fotoliul din sufragerie, observând acel bărbat pe care îl iubisem odată cu toată intensitatea pe care o putea iubi o tânără de 20 de ani. Acum, la 72 de ani, îl vedeam cu claritate, nu ca pe ticălosul poveștii, ci ca pe un bărbat slab, prizonier al convențiilor sociale care îi permiteau să creadă că infidelitatea era dreptul său. Capriciu, Andrei? Așa clasifici tu demnitatea mea. Așa clasific această expunere inutilă. Dacă aveai îndoieli, puteai să mă întrebi în particular, așa cum ar face o soție respectuoasă. Am râs. Nu m-am putut abține. Un râs autentic, care părea cu decenii mai tânăr decât mine. Respectuoasă? Cum ai fost tu respectuos când te culcai cu alta în timp ce eu eram în spital? Sau cum a fost familia noastră respectuoasă ascunzându-mi totul ani de zile? M-am ridicat simțind o forță care nu venea din mușchi, ci din suflet. Nu, Andrei. S-a terminat vremea când acceptam firimituri de respect în schimbul devotamentului meu necondiționat. Ce vrei atunci? Divorț? La vârsta noastră? Ți-ai pierdut mințile? Dimpotrivă. În sfârșit mi le-am găsit. M-am dus la bibliotecă și am luat un dosar pe care îl pregătisem. Aici sunt termenii pe care i-a pregătit avocatul meu. Da, am un avocat acum. Domnul avocat Popescu, nepotul Luciei,
prietena mea de la cursul de informatică. Îți sugerez să citești cu atenție. Fața lui a pălit în timp ce răsfoia documentele. Jumătate din casă? Jumătate din pensie? Ăsta e jaf. Asta e dreptate, Andrei. 52 de ani construind o viață împreună îmi dau acest drept. Și înainte să încerci să ascunzi bunuri, să știi că am copii după toate documentele noastre, inclusiv acel cont din străinătate, despre care crezi că nu știu. Ochii lui s-au mărit. Era o cacealma, desigur, dar a funcționat. Decenii la rând, lăsasem finanțele pe mâna lui, semnând documente fără să le citesc, având încredere oarbă. Acum, reacția lui confirma că existau mai multe secrete în afară de amantă. În săptămâna următoare, copiii noștri au organizat un consiliu de familie, fără mine inițial. Când am aflat prin Gabriela, am cerut să particip. I-am găsit în casa fiului meu cel mare, toți cu expresii solemne ca și cum ar fi fost la o înmormântare. Mamă, a început fiul meu, suntem îngrijorați de comportamentul tău recent. Aceste cursuri, aceste picturi ciudate, această discuție despre divorț. Nu crezi că reacționezi exagerat? M-am uitat în jur prin cameră. Cei doi fii ai mei, soțiile lor, soacra mea, care aparent se recuperase miraculos de problemele ei cardiace. Și desigur Andrei, așezat în capul mesei, ca patriarhul nedreptățit. Exagerat? Am repetat cuvântul, simțindu-i greutatea. Exagerat a fost că mi-ați ascuns timp de 3 ani că tatăl vostru avea o aventură. Exagerat a fost să decideți voi pentru mine ce ar trebui sau nu să știu despre propria mea viață. Exagerat e să credeți că, la 72 de ani, ar trebui pur și simplu să accept firimiturile de demnitate pe care vreți să mi le oferiți. Mamă, înțelegem că ești rănită, dar la vârsta asta, un divorț... La vârsta asta? Am întrerupt-o pe nora mea. La vârsta asta ar trebui să accept orice ca să nu deranjez? La vârsta asta nu merit respect, onestitate, loialitate? Ce vârstă ar fi potrivită pentru a cere minimul într-o căsnicie, spune-mi? Soacra mea, mereu atât de controlată, nu s-a putut abține. Pe vremea mea, femeile suportau aceste lucruri cu demnitate, în tăcere. Scandalul tău public ne-a umilit pe toți. M-am întors încet spre ea. Pe vremea dumneavoastră, doamna Ecaterina, femeile mureau în tăcere, consumate de decepții și vise neîmplinite. Poate dumneavoastră ați ales această cale. Eu aleg alta. Am ieșit de la acea întâlnire cu certitudinea că pierdusem o parte din familia mea, dar recuperasem ceva mult mai prețios. Vocea mea, autonomia mea, capacitatea de a decide, pentru mine însămi. În lunile care au urmat, divorțul a decurs cu lentoarea așteptată a justiției române. Andrei a încercat totul, de la contestarea valorii bunurilor până la amenințarea că mă va lăsa fără nimic, susținând că nu contribuisem niciodată financiar la familie. Ca și cum creșterea a 2 copii, administrarea unei case și susținerea carierei sale timp de decenii nu ar fi avut valoare economică. În această perioadă, m-am cufundat în pictură cu o dedicație aproape obsesivă. Micul meu birou a devenit un atelier improvizat, cu pânze împrăștiate pe podea și vopsele ocupând fiecare suprafață disponibilă. Pictam povești de femei, nu doar a mea, ci a tuturor celor pe care le cunoscusem la cursuri și în grupurile de sprijin pe care începusem să le frecventez. Expoziția mea, care inițial trebuia să fie doar un exercițiu terapeutic sugerat, de Lucia, a prins formă și substanță. O galerie mică, administrată de o nepoată a unei prietene de la cursul de informatică, s-a oferit să-mi expună lucrările. Picturile dumneavoastră au o autenticitate pe care o vedem rar, doamna. Elena, a spus tânăra Patricia când mi-a vizitat atelierul improvizat. E durere acolo, desigur, dar mai ales e o călătorie de eliberare cu care multe femei se vor identifica. Am numit expoziția Renaștere la 72, o declarație că niciodată nu e prea târziu să o iei de la capăt. Data a coincis, printr-o ironie a sorții, cu ceea ce ar fi fost aniversarea noastră de 53 de ani de căsnicie. Am trimis invitații întregii familii, fără a mă aștepta să participe. Spre surprinderea mea, unii au venit. Fiica mea, care inițial fusese de partea tatălui, a apărut cu soțul și cei 3 copii. Gabriela, desigur, era acolo de dimineață, ajutând cu pregătirile. Câțiva prieteni vechi, vecini și mai ales noile prietene pe care le făcusem la cursuri.
Marea surpriză a fost prezența soacrei mele, doamna Ecaterina, sprijinită într-un baston și de infirmieră. La 95 de ani, decisese să-și înfrunte propriile contradicții pentru a fi acolo. Tablourile tale sunt tulburătoare, Elena, a comentat ea, în timp ce observa o pictură care arăta o femeie în vârstă cu spatele la un ceas spart. Dar e o onestitate în ele pe care nu o pot nega. Poate, dacă pe vremea mea am fi avut această libertate, nu a completat fraza, dar nu era necesar. În acel scurt moment de vulnerabilitate, am întrezărit femeia din spatele fațadei rigide, o femeie care făcuse și ea sacrificii, înghițise decepții, se adaptase la limitările timpului său. Niciodată nu e prea târziu, doamna Ecaterina. Am răspuns strângându-i mâna încrețită. La 95 de ani, încă vă puteți spune povestea. Andrei nu a apărut, desigur. În schimb, a trimis un buchet de trandafiri roșii, aceiași pe care mi-i dăruia la fiecare aniversare a căsătoriei, cu un bilet pe care scria simplu: iartă un bătrân prost. Am rugat-o pe Gabriela să pună florile la intrarea expoziției, lângă un tablou care înfățișa o femeie în vârstă, arzând fotografii vechi. Alături, am pus un decupaj mărit al biletului, cu o legendă pe care am scris-o de mână. Iertarea nu înseamnă uitare. Este libertatea de a merge mai departe. S-au vândut 17 tablouri în acea seară, un număr care i-a surprins pe toți, inclusiv pe mine. Banii, adăugați la partea pe care am primit-o în acordul de divorț, finalizat în cele ce, din urmă după 8 luni de bătălie legală, mi-au permis să-mi îndeplinesc un vis vechi. Să cumpăr un mic apartament în Constanța, oraș pe care îl vizitasem doar o dată, cu decenii în urmă, și îmi promisesem că într-o zi mă voi întoarce. M-am mutat în iarna următoare. Un apartament simplu, cu vedere la mare, decorat doar cu esențialul și un spațiu dedicat atelierului meu. Gabriela a venit cu mine în primele săptămâni să mă ajute să mă stabilesc, dar curând a înțeles că aveam nevoie de acel timp singură. Ești sigură că vei fi bine, bunico? Singură, într-un oraș nou, departe de familie? M-am uitat pe fereastră la marea agitată din iulie, atât de asemănătoare cu tumultul care fusese viața mea în ultimul an. Nu sunt singură, draga mea. Sunt cu femeia pe care am ignorat-o decenii întregi, eu însămi. Unii membri ai familiei au încercat să mă descurajeze, evident. O doamnă de vârsta ta, locuind singură? Și dacă ți se face rău? Și dacă o să cazi? Și dacă... Lista de îngrijorări era interminabilă, toate mascând adevăratul disconfort. O femeie de 73 de ani alegându-și libertatea mai presus de conveniența celorlalți. Dacă o să cad, mă ridic. Dacă mi se face rău, chem un medic. Dacă am nevoie de ajutor, cer. Ca orice adult, am răspuns, obosită de infantilizările constante. În Constanța, am găsit o comunitate de artiști mai în vârstă, care ca și mine își descoperiseră sau redescoperiseră pasiunea pentru artă după 60 de ani. Săptămânal, ne reuneam acasă la unul sau altul pentru sesiuni de pictură, discuții despre tehnici și, inevitabil, împărtășirea poveștilor de viață. A fost la una dintre aceste întâlniri când l-am cunoscut pe Edward, un văduv de 75 de ani care fusese profesor de literatură înainte de a se dedica sculpturii. Conexiunea noastră a fost imediată, nu romantică inițial, ci o prietenie bazată pe respect reciproc și pe înțelegerea comună a ceea ce însemna să o iei de la capăt la vârsta a treia. Când Beatrice a murit, am crezut că și viața mea s-a sfârșit, mi-a povestit el în timpul unui apus de soare pe plajă. Au fost 40 de ani de căsnicie fericită, 3 copii, 7 nepoți. Apoi, doar golul. Mi-au trebuit 2 ani să înțeleg că a-i onora memoria nu însemna să mă opresc din trăit. Cuvintele lui au rezonat profund. Atât de mult timp îmi definisem existența prin Andrei și familia pe care o construisem. Acum învățam să mă definesc prin mine însămi, alegerile mele, dorințele mele, arta mea. De Crăciunul acelui an, m-am întors la București pentru a petrece sărbătorile cu familia. Am închiriat o cameră de hotel, refuzând politicos invitațiile de a sta în casa copiilor sau a soacrei. Aveam nevoie de acel spațiu propriu, acea independență pentru care luptasem atât de mult să o cuceresc. Masa de Crăciun a fost în casa fiicei mele, o reuniune mai mică decât cele tradiționale, cu absențe notabile, inclusiv Andrei, care optase să petreacă sărbătorile cu fratele său la Cluj-Napoca, sau poate cu Eliza,
fosta lui amantă care, potrivit zvonurilor familiale, devenise oficial partenera lui. În timpul cinei, soacra mea, acum în vârstă de 96 de ani și din ce în ce mai fragilă, a cerut să stea lângă mine. Pentru mult timp am stat în tăcere, observând familia interacționând. "Știi, Elena," a spus ea în cele din urmă, vocea ei fiind aproape o șoaptă. "Toată viața mea am urmat regulile. Am fost fiica ascultătoare, soția dedicată, mama abnegată. Am crezut că asta va aduce fericire, sau cel puțin pace. Dar văzându-te acum, e o lumină în ochii tăi pe care eu n-am avut-o niciodată." I-am strâns mâna încrețită, simțind fragilitatea oaselor sub pielea subțire. "Niciodată nu e prea târziu, doamna Ecaterina. Niciodată nu e prea târziu să descoperi cine ești cu adevărat." Ea a zâmbit, un zâmbet trist, încărcat de decenii de conformism. "Pentru mine e prea târziu, dar sunt fericită pentru tine, chiar dacă a fost pe seama reputației fiului meu. Reputația fiului dumneavoastră a fost afectată de propriile alegeri, nu de ale mele," am răspuns blând, dar ferm. La sfârșitul acelei vizite, m-am întors la Constanța cu un sentiment mix de melancolie și eliberare. Pierdusem mult în ultimul an, o căsnicie de 5 decenii, câteva prietenii, chiar și un anumit confort în rutina cunoscută. Dar câștigasem ceva mult mai valoros, versiunea cea mai autentică a mea însămi. Călătoria nu a fost ușoară, nici nu s-a încheiat. Sunt zile în care singurătatea apasă, în care îmi lipsește familiaritatea unei vieți împărțite atât de mult timp. Sunt nopți în care mă trezesc și, pentru un moment confuz între somn și veche, mă aștept să-l găsesc pe Andrei lângă mine. Sunt duminici în care mirosul de fasole gătindu-se aduce un val de nostalgie aproape sufocant. Dar sunt și dimineți în care mă trezesc cu soarele răsărind peste mare, fără obligații în afară de cele pe care le aleg pentru mine însămi. Sunt după amiezi întregi dedicate picturii, fără întreruperi sau angajamente. Sunt noi prietenii, bazate nu pe legături familiale sau convenții sociale, ci pe afinități autentice și respect reciproc. Și este Eduard, a cărui prietenie a evoluat în ceva mai profund. Nu un înlocuitor pentru ceea ce am pierdut, ci ceva complet nou. O camaraderie matură între două persoane care au trăit deja suficient pentru a ști ce vor și ce nu vor, libere de așteptări sociale sau presiuni familiale. Niciodată nu mi-am imaginat că la 73 de ani voi începe un nou capitol. I-am comentat în timpul unei cine la lumina lumânărilor pe balconul apartamentului meu. "Viața rare ori urmează scenariul pe care îl planificăm," a răspuns el, ochii lui reflectând înțelepciunea celor 76 de ani ai săi. "Poate asta e frumusețea La aniversarea unui an de la descoperirea acelei fotografii pe WhatsApp, declanșatorul care a pornit toată această transformare, am realizat a doua mea expoziție. Renaștere, un an mai târziu, a fost montată într-o galerie mai mare, cu 32 de lucrări care documentau călătoria mea. Am trimis invitații întregii familii, inclusiv lui Andrei. De data aceasta, spre surprinderea mea, a venit. Mai slab, părând mai în vârstă, dar încă cu acea postură elegantă care îl caracterizase întotdeauna. L-am observat de departe, în timp ce se plimba încet printre tablouri, oprindu-se mai mult la unul care arăta o femeie, în vârstă stând în picioare pe dărâmăturile unei case, privind spre orizont cu o valiză în mână. Am apropiat în tăcere, oprindu-mă lângă el. "Este o lucrare frumoasă, Elena," a comentat el fără să mă privească. "Am știut întotdeauna că ai talent. Îmi pare rău că nu te-am încurajat mai mult." "Mulțumesc că ai venit, Andrei." Am stat în tăcere pentru un moment. Doi străini care împărțiseră odată 5 decenii de viață. "Ești bine?" a întrebat el în cele din urmă, întorcându-se să mă privească în ochi. "Pare fericită." "Sunt," am răspuns simplu. "Nu în fiecare zi, nu fără dificultăți. Dar da, sunt bine. Și tu?" A ridicat din umeri, un gest ciudat de tineresc, pentru un bărbat de 74 de ani. "Supraviețuiesc. Eliza și cu mine. Ei bine, n-a mers. Cred că nimic nu înlocuiește 52 de ani de istorie comună." Am simțit o înțepătură de ceva. Nu exact milă, poate o înțelegere mai profundă a ceea ce pierdusem și câștigasem amândoi. Istoria comună e valoroasă, Andrei. Dar nu e totul. Uneori,
Trebuie să scrii un nou capitol, chiar dacă ești singur. La sfârșitul expoziției, când aproape toți plecaseră deja, am găsit un plic discret lăsat lângă cartea de vizite. Înăuntru, o foaie de hârtie cu caligrafia familiară a lui Andrei. Iartă-mă că nu am fost bărbatul pe care îl meritai. Curajul tău mă face de rușine și mă inspiră. Trăiește din plin, Elena. Ai meritat întotdeauna mai mult decât am știut eu să ofer. Am împăturit cu grijă hârtia și am pus-o în geantă. Nu era o reconciliere, nici nu o doream. Era o recunoaștere a forței mele, a valorii mele, a autonomiei mele. O încheiere demnă pentru o poveste de 5 decenii. M-am întors acasă în acea noapte, în micul apartament cu vedere la mare care era acum refugiul și regatul meu. M-am așezat pe balcon cu un pahar de vin, observând luna reflectată în apele întunecate, și am simțit o pace care îmi scăpase timp de decenii. La 73 de ani, înțelesesem în sfârșit lecția cea mai importantă. Niciodată nu e prea târziu să rupi tăcerile, să spargi tiparele, să rescrii povești. Niciodată nu e prea târziu să descoperi cine ești cu adevărat atunci când te eliberezi de așteptările altora și îți găsești propria voce. Și niciodată, absolut, niciodată nu este prea târziu pentru a renaște.